giving up. Poate mâine. Even when you're out of luck, remember when you get stuck, you can Mama, do tocmai anything spectacolul. with courage and Mamă! Unchiule Max, hai la film! Hei, am o idee. De ce nu le spunem povestea noastră? Oh, îmi place cum sună asta. Un tur mic în culise. Hai să-i ducem în spatele scenei să arunce o privire la povestea din poveste. Pentru că ei nu știu că noi am fost acolo, chiar dacă ei nu știau că noi suntem acolo, știi? Nici eu n-aș fi spus-o mai bine. Nu le retrag! Te iubesc, tu mă iubești, într-o mare familie ești, cu o îmbrățișare mare și un sărut doar pentru tine. Spune că și tu mă iubești pe mine. Și te iubesc, tu mă iubești, cel mai bun prieten îmi ești, cu o îmbrățișare mare și un sărut doar pentru tine. Spune că și tu mă iubești pe mine. Știți, eu nu cred că îmi pot alege un joc anume. Îmi plac toate foarte, foarte mult. Pentru o înghețată precis te vei opri, dar ai grijă să o mănânci cât poți de repede. Ok, meu manca macelhada, maltinha, I'm ready. Bine, Tchau! Barbie! Bine, prieten! Am să merg foarte repede! Măsurioară! Ei, cine bag pe acasă? Ah, de ce? Pane, cine poate? Cine poate? Cine mănâncă poate? Ah, cine poate face aia? Ia,